Vă solicităm atenția câteva momente ca echipă participantă într-o competiție a aplicațiilor pentru a urmări ideea pe care noi o susținem. Agitația orașului te copleșește, evadează în natură. Distanța e mică, doar la o aruncătură de băți. Vino în Caraș-Severin și bucură-te de numeroasele frumuseți ale naturii. Ne adresăm, în primul rând, publicului timișorean, care, copleșit de grijile, monotonia și rutina urbană, ar putea găsi relaxarea chiar în județul vecin. Ne adresăm, de fapt, întregii țări și chiar celorlalte țări, în vederea promovării Caraș-Severinului, venind spre a vă stârni interesul cu o metodă simplă, la îndemâna oricui. Bazată pe o aplicație informatică disponibilă atât pentru Android cât și pentru iOS, prin care ne dorim să facem cât mai cunoscute frumusețile și oportunitățile ce le ascunde Banatul Montan. În această perioadă de pandemie, dorința oamenilor de a ieși în natură este din ce în ce mai mare. De aceea, ne-am gândit să satisfacem nevoia de timp liber a timișorenilor și nu numai. Pauza mult așteptată o pot onora luând la pasuri pe bicicletă Carașul, pe traseele de drumeții, pe potecile ce suie în munți spre sate uitate în cărțile cu povești, vizitând zone cu încărcătură istorică, plimbându-se pe malul unui lac, traversând chei de-a lungul râurilor, aventurându-se în peșteri, ori lăsându-se seduși de farmecul cascadelor. După toate acestea, sunt îndemnați spre a se delecta cu preparate specifice zonei, indiferent că este vorba despre păstrăvi de la Bigăr sau de șalău de pe clisură, alături de un vin de Tirol sau o răchie de Cornereva. Apoi sunt așteptați cu drag la cazările primitoare din tot Caraș-Severinul. Aplicația noastră pune în loc tot ce trebuie să știe un vizitator despre Banatul Montan, de la hărți amănunțite, trasee promițătoare, obiective atracții turistice acompaniate de povești și legende locale, la restaurante cu specific tradițional și nu numai, pensiuni și hoteluri, toate la un click distanță. În acest mod, turiștii pot învăța rapid despre locurile pe care le vizitează. Aplicația va fi gratuită, fiind posibilă achiziționarea unei versiuni premium care oferă un pachet de extensii interesante ce îmbunătățesc experiența folosirii aplicației. Afacerea noastră oferă servicii de asistență pentru vizitatori, adică furnizare de informații de călătorie pentru vizitatori și activități de promovare a turismului din Banatul Montan. În contextul unei competiții ce vizează necesități ale comunității, aceasta a fost propunerea echipei noastre, care sperăm că v-a stârnit interesul și că veți contribui la validarea ideii printr-o donație simbolică de 1-2 euro. Vă mulțumim pentru atenția acordată!